Stăm 40 de minute pe sprâncene? Nu știu, dar... Mă grăbești! Nu se numește că a întârziat artista, se numește că artista a venit odihnită. Dacă e odihnită, înseamnă că se poate grăbi. Nu? A trebuit și să chine măsii pe asta. Mi-ați dat Am alas. De ce un coace sfânt